Triana șefa lui Țara Națională. Vreau să fac ceva făcut de mine pentru copiii mei. Ar fac două valori pentru școala și primina mea. Una mai mișcă. Una, două, trei și
Ce spune Adriana? Să mai grijă, băicuțul meu, că dacă ești pe afară, eu știu sângele tău. Să nu faci probănea și să lași lumea să spună ce vrea. Să stai cu fata ta, cu prețioasa ta. Și apoi, eu am de puterea mea, dar și Briana tot așa. Eu nu mai mor niciodată. Și am revenit că trebuie să facă plăcuța mea încă 20 ani. Să mă ierte, 8 să ai la toți altarii, așa mai e tu. Că la plăci finalul, să rămână. Alo! Măi, Briana, e forța mea! Ca și front, dolari, euro, Los Angeles, Italia, eu, câteva sute,